Această dezvoltare a făcut parte dintr-un contract care nu s-a finalizat ca produs până la finalul contractului sub mandatul doamnei Pașca Palmer. Dumnezeu nu a dorit să adauge un act adițional încât să se finalizeze produsul până la finalul contractului, iar ceea ce s-a pus pe site este o bucată din dezvoltare vicioasă sub aspectul că prin imagini satelitare se identifică absolut orice tăiere din păduri la nivel național, dar n-a existat pus și filtrul cât ce înseamnă tăiere legală. Să nu apară ca alertă de tăiere ilegală. Deci nu numai că ceea ce s-a pus pe site nu e complet și corect, dar de fapt a isterizat o țară întreagă. Pentru că toată lumea a interpretat toate acele alerte care au fost cu miile ca fiind tăieri ilegale și de fapt nu e adevărat. Chiar pot să vă dau niște cifre în sensul ăsta. Din aproape 7.000 de alerte, 23 parte... Nu, de fapt am exact cifrele. Deci au fost 6.310 alarme ca alertă de tăieri ilegale. Din astea, gărzile forestiere au verificat 5.932 și abia 17 din ele au fost tăieri ilegale. Restul au fost tăieri legale, pentru că noi în România tăiem legal 18 milioane de metri cub pe an. Ori nefiind introduse amenajamentele în acest program, că e un program informatic, nefiind introduse actele de pune în valoare, acele APV-uri, cum se numesc, nefiind introduse autorizațiile de exploatare, ce se tăia legal nu se evidenția. Înțelegeți? Deci din ceva foarte bun, la ora actuală e ceva nociv. Oricum e ceva ce nu există, pentru că acel contract nu s-a terminat, acel produs n-a fost achiziționat, n-a fost plătit de către minister și în urma unei concluzii pe care nu mă feresc să vă spun, am spus-o de fapt public și într-o conferință de presă, în urma concluziilor pe care parchetul le va avea, pentru că am făcut o plângere la parchet, vom hotărâ, suntem la momentul zero și putem începe din nou dezvoltarea. Ce pot să vă asigur și să asigur cititorii dumneavoastră este că această dezvoltare se va întâmpla, deci inspectorul pădurii e ceva benefic pe care eu îl doresc, dar se va întâmpla legal.